unde se vede clar că vine montat, ca să nu mai zicem așa, vine cu placa spusă și își recită rolul destul de bine, adică spune ceea ce s-a implementat să spună, după care copilul se blochează numai. De ce spune așa? De ce se face așa? Nu este bine, și copilul se blochează. Nu știu ce se face spune. Chiar se trebuie anticapat, prost. Profită de faptul că eu fiind de meserie polițist de 20 de ani, vă dați seama că acest copil a dezvoltat o ostilitate deosebită față de categoria polițiștilor. Toți polițiștii sunt răi. Sunt răi și trebuie bătuți în opinia mea. Mi se pare de-a trebui dramatic și nu mai dramatic, dar mi se pare criminal ca un părinte să se răzbune pe fostul sau celălalt părinte pentru faptul că o îndrăznit să divorțeze și și-o refăcut viața personală mai mult decât 25 aprilie este ziua conștientizării alienării parentale, o zi în care, prin acțiuni diverse, părinți, copii, organizații aduc un prim plan acestui de abuz parental. Poate ați observat în sala noastră de conferință baloane cu nume de copii. Aceste baloane reprezintă suflete pure ale copiilor și poartă fiecare soarta unui copil care în acest moment este îndepărtat artificial de către unul dintre părinții săi. Fie că este victima mamei, tatălui sau unei bunici, sau poate unei mătuși, acest copil trăiește clipe grele și nu are posibilitatea să exprime chinurile prin care trece. Legea cu privire la protecția copilului trebuie îmbunătățită astfel încât să protejeze copilul de asemenea abuzuri psihologice și să pedepsească pe cel ce exercită presiuni la nivel mental, menită să îndepărteze forțat pe copil de către unul din cei doi părinții săi. Pentru început, voi da cuvântul președintelui Asociației Române pentru Custodie Comună, domnul Cătălin Bogdan. Ai trebuit să ne spună, domnul Bogdan, când s-a decis să înființeze această asociație și să ne povestească de asemenea procesul prin care a reușit să introducă februarie anul acesta alienarea parentală ca formă de abuz împotriva minorului ce a fost introdusă în modul oficial. Deci este recunoscută pe plan național. Bună ziua! Vă mulțumesc că sunteți aici într-o zi atât de glorioasă, că nici mie nu venea să mă țez din casă. Este totuși o zi, zic eu, frumoasă, pentru că pentru prima dată în România conștientizăm faptul că avem o problemă în societate. E prima dată că în România am avut puterea să facem un eveniment și ne bucurăm că vă avem alături de noi. Ziua alienării părintești, cred că este deja de 10 ani sau 15 ani sărbătorită, în fine, celebrată în multe țări. Ideea de bază este de a încerca să sensibilizeze specialiștii din zona protecției copilului că nu toate abuzurile sunt fizice. Există abuzuri emoționale foarte grave care se întâmplă în familii de copii bogați, în familii de copii săraci, în familii de copii din America, din Argentina, din Franța, din România. Și cumva noi simțim că acest lucru trebuie cumva adresat de organele statului. M-a întrebat colegul cum ne-am gândit să facem această zi. Ne-am gândit de mult timp. Dacă e de compromis, Culpe, ca și prima dată. Bună, Numărul 3? M-am zis, da. Nu o să trec prin toată prezentarea. Prezentarea e făcută pe ideea de a putea fi trimisă către persoanele interesate, în caz că se dorește să se aprofundeze subiectul. Noi, ca organizație, suntem înființați de vreo 4 ani de zile în mod oficial. Milităm pentru conștientizarea alienării și pentru a ne asigura că specialiștii cunosc despre alienare de 8 ani de zile. Și cumva ce facem acum este rodul a 8 ani de zile de muncă pe care le-am
depus noi ca asociație, voluntarii noștri. Avem sute de voluntari care au contribuit cu traduceri din studii de specialitate din străinătate, documente pregătite de psihologi care au studiat acest fenomen. Și cred că asta a fost și cheia pentru care anul trecut, în octombrie, am avut discuție cu Institutul de Psihologie Judiciară pentru a semna acel protocol pe care poate cunoașteți. În februarie l-am și semnat, iar tot în februarie Colegiul Psihologilor a achiesat la acest protocol și l-a preluat în integrum printr-o decizie care a fost publicată în Monitor Oficial. Ne întreabă lumea dacă această decizie are putere de lege. Nu are putere de lege, dar este o decizie prin care Colegiul Psihologilor, care numără vreo 35.000 de membri activi, confirmă faptul că, din punct de vedere științific, alienarea părintească există. Deci, cumva, noi credem că acest lucru este un pas important spre a avea la un moment dat o lege care să protejeze copiii de alienare părintească și care să ofere cumva copiilor șansa de a rămâne alături de ambilor părinți. Nu există un panaceu universal, nu există un glonț de argint pe care gata l-am tras și deodată s-a rezolvat problema alienării, cum probabil atâtea alte probleme de abuz asupra copilului nu pot fi rezolvate printr-o singură metodă, pot fi rezolvate, în schimb, dacă lumea, societatea, conștientizează faptul că aceste abuz există, iar dacă autoritățile suplimentar înțeleg faptul că au dreptul și au obligația, mai ales, să intervină. Aici o să trec în slide-urile de prezentare a asociației. Pot să vă spun că demersul pe care îl facem noi nu este un demers naiv. Înțelegem că a face o lege în România durează, ia timp, implică foarte multă coordonare între societatea civilă, ministere, parlament, dar avem cumva credința că putem să facem acest lucru pentru că am mai făcut-o și altă dată. Noi suntem coautori la nivel moral pentru legea 257 privind modificarea legii protecției copilului. Cel puțin vreo 40 de articole am contribuit masiv din feedback-ul nostru în discuția cu Ministerul. Vreo 12 sunt aproape luate mot-a-mo propunerile noastre. Legea e un organism viu și trebuie să se îmbunătățească. Experiența ne arată ce merge și ce nu merge și tocmai de aceea noi deja am pus acolo anumite prevederi care încercau să atingă zona protecției copilului împotriva alienării părintești, s-au dovedit insuficiente, unele nici nu au fost înțelese atunci poate de ministere, la adevăratul impact. Suntem în situația în care în momentul actual nu cred că există specialist în protecția copilului, în legea SPC-uri, în zona psihologiei, zona cabinetului de practică privată, care să nege faptul că există alienare. Lumea înțelege lucrul ăsta, la nivel de minister, iar avem semnale foarte clare pe protecția copilului, care organismul de reglementare de asemenea înțelege. Rămâne doar să găsim voință politică la nivelul factorului de decizie, secretar de stat și mai sus, sau la nivelul Parlamentului, ca o lege a alienării parentale să treacă. Din câte știm noi, există două inițiative, una din zona CSM-ului și a Ministerului Justiției, de a se introduce alienarea părintească în legislația privind violența în familie, pentru că, da, este o violență în familie, afectează nu doar copilul, cât și pe adulții care sunt îndepărtați de copil. Și există a doua inițiativă de care știm, în Parlament ar fi pus o modificare punctual pe zona alienării părintești de către grupul parlamentar al PNL. Dar aceste legi, chiar dacă ar trece, nu vor fi suficiente. Mai trebuie făcute modificări și în alte zone, dar de pildă codul de procedură civilă, codul penal, care în momentul actual, ele nu mai sunt coroborate cu situația legală de după octombrie 2011, când s-a schimbat legea și a intrat autoritatea părintească comună. Codul penal în continuare vorbește de credințarea copilului, lucru care nu mai există din 2019. Și atunci această neconcordanță între diferitele articole de lege, diferite legi, fac aproape imposibil pentru un părinte care este victima alienării părintești să reușească să-și protejeze copilul și să protejeze relația cu copilul.
alienatorii știu, sunt foarte bine informați, că legea este ineficientă în acest moment și acuzează de acest fapt. N-aș petrece foarte mult timp pe restul slide-urilor. Ce vreau să spun este că alienarea părintească este poate fenomenul cel mai vizibil, chiar și așa încă necunoscut, poate la nivelul societății în ansamblu, dar pe care noi îl vedem în niște cazuri extrem de dureroase. Există, în schimb, și un al doilea fenomen de care poate oamenii nu sunt atât de conștienți, se cheamă dezangajarea părintească și, practic, misiunea noastră a asociației este să protejeze copilul, nu pe mamă sau pe tată, pe copil, ca să poată să aibă o relație de lungă durată cu ambii săi părinți. Iar, din păcate, statisticile aici, la nivelul țărilor care încă nu au implementat așa numita custodie comună fizică, vorba de locuința alternantă, statisticile arată că în 2-3 ani de la divorț, pe lângă partea de alienare părintească, care, să zicem, chinuie cam 1% din copiii țării, există 30-40% din copii care practic pierd legătura cu părintele rezident, fie mamă sau tată, prin simpla dezangajare a părintele rezident. Nu o să intru în detalii aici, dar putem oricând, dacă mă sunați, să discutăm aceste lucruri. Suntem în situația în care sentințele care se dau în momentul ăsta în România sunt de tipul un weekend din două. Da? De fapt, nici măcar e primul și al treilea weekend din lună. Asta implică faptul că copilul, chiar dacă vrea și dorește să se întâlnească cu părintele rezident mai des, nu poate. Da? Legea nu-i permite, judecătorul nu-i permite. Dacă mai dă și de un părinte rezident inflexibil, practic se vede la 14 zile, unul la 20 de zile cu celălalt părinte. Lucru care în timp are efecte extrem de destructive asupra relației emoționale între părintele respectiv și copil. Am vorbit de legea 257, la care am contribuit, cel destul de masiv. Din punct de vedere al recunoașterii alienării părintești, cum am spus, specialiștii sunt la unison în faptul că alienarea părintească există. Rămâne doar ca legiuitorul să ia notă de acest lucru și să încerce să introducă în lege. Aici nu o să mai intru, că se leagă de aceeași aspect al faptului că, pe lângă alienarea părintească, care e partea vizibilă, dură, agresivă, alienarea de mare intensitate, există și acea alienare părintească de mică intensitate, care se realizează, din păcate, cu concursul legii și al judecătorilor, cu acest weekend din două, treptat, cine e psiholog știe că poți să ajungi să ai un om afectat profund, traumatizat de un eveniment foarte dur, sau de o succesiune de mici evenimente, nu dură fiecare în sine, dar prin succesiunea lor să aibă același efect care distruge echilibrul emoțional al persoanei. Același lucru se întâmplă cu copilul. Poate fi un eveniment dur în care, da, părintele rezident blochează accesul celălalt părinte la copil și în 2-3 ani de zile rezolvă, între ghilimele, copilul complet, distruge emoțional copilul. Sau poate fi doar o alienare naivă, minoră, dar care, prin faptul că copilul se întâlnește foarte rar cu părintele rezident, până la urmă are același efect. Efectul este îndepărtarea copilului de către familia extinsă din partea celuilalt părinte. Copilul pierde sprijinul unui părinte care poate să-l sprijine la 30 de ani. Acel părinte nu va mai fi disponibil cu copilul la 30 de ani, pentru că se va recăsători, va avea alți copii la rândul lui, va avea alte presiuni din partea noii relații pe care va înțelege și, practic, copilul pierde acest sprijin. S-au făcut studii în America, părinții care își vedeau regulat copilul, mai mult de unul din două, își sprijineau copiii inclusiv la universitate, într-un stat în care nu erau obligați să dea bani copilului să meargă la universitate. În schimb, marea majoritate a studenților care proveneau din familii care stăteau doar cu un părinte, nu primeau acest sprijin financiar. Pentru că, de ce? Părintele era deja de mult timp dezangajat. Eu recomand tuturor persoanelor interesate. Noi nu am avut toată puterea să printăm, să tipărim documente, dar în momentul actual, biblioteca online pe care a creat-o la RPCC e cea mai completă bibliotecă legată de tema custodiei comune, de tema alienării, de tema psihologiei, divorțului. Sunt foarte multe titluri pe care noi le-am pus în limba engleză.
sunt foarte multe titluri pe care le-am și tradus deja. Vorbim de mii de pagini traduse. Ca să înțelegeți, nu le-am făcut noi, eu, Cătălin Bogdan sau alți colegi, ci le-au făcut alături profesioniști care s-au înscris la noi la asociație ca voluntari pe ideea de a contribui către societate. Este un proces prin care un traducător traduce, altul bine corectează, deci traducerile sunt destul de bine făcute și pot să ajute specialiștii, și aici invit orice specialist din domeniul protecției copilului, deci ASPC-ului, judecătorilor, să parcurgă. Sunt foarte multe documente extrem de utile. Nu o să mai trec din toate aceste lucruri. Suntem implicați în foarte multe proiecte de schimbat legea. Prima prioritate pe care o vedem noi este să protejăm copiii de abuz și tocmai de aceea lucrăm în zona alienării părintești, codul de procedură civilă, lucruri care afectează în mod direct, să zicem, extrem de dramatic pe copil, dar și pe familiile extinse ale copilului. Sunt plăcut impresionat de faptul că am fost acceptați ca membri cu drepturi de pline în asociația, în Federația Organizațiilor Neguvernamentale care inițiază din protecția copilului. Și asta a venit ca urmare unui proces destul de lung de evaluare, de recomandare, de testare. Oamenii au vrut într-adevăr să vadă cine suntem noi și au înțeles că într-adevăr noi uităm la copil și cum putem proteja copilăria. Poate nu neapărat la copiii noștri, că generația noastră cumva e cam pierdută, dar măcar pentru generația viitoare de copii să reușim, pentru generația viitoare de copii să nu mai fie un divorț atât de traumatizant. Și am primit un sprijin extrem de mare și la conferință și interes foarte mare, tocmai pe zona de a lucra în perspectivă și de a schimba, de exemplu, legile. E cel mai simplu lucru de făcut, nu costă bani, doar să fim atenți și să scriem o lege bine scrisă ca să poată fi aplicată de către poliție, de către judecători. Da, și acum intrăm în alienare. Probabil deja ați avut, cel puțin din punct de vedere al presei, câteva interviuri cu persoane care suferă în mod direct de alienare. Este o formă de abuz emoțional, este extrem de grav. Se spune că divorțul este aproape la fel de traumatizant ca moartea unui părinte. Alienarea este și mai traumatizantă de multe ori, pentru că abuzul vine din partea unei persoane în care copilul are încredere și este foarte greu să iasă din paradigma care este inoculată copilului. Știm adulți care la 30-35 de ani încep să-și caute celălalt părinte și nu înțeleg de unde au probleme psihice. Știm adulți care la 35 de ani, 40 de ani, deci în viața adultă, se întâlnesc cu părintele alienat și nici acum nu spun părintele alienator faptul că ei se văd cu părintele alienat. Se poate a spus. Deci un adult la 40 de ani nu are curajul să meargă să-i spună mamei, în cazul acela e o mamă, vezi că eu mă văd cu tata. Da? Cum spune și slide-ul și presupunem că e adevărat, alienarea este un complex de factori. În general se lucrează la nivel emoțional, copilul este cumpărat de celălalt părinte, sedus, indoctrinat și foarte ușor pentru copil să se asocieze cu persoana cu care stă și pe care o iubește necondiționat. Da? Nu negăm faptul că alienatorul își iubește copilul, nu mă bolnav, și faptul că copilul își iubește enorm părintele. Da? Și copilul are nevoie de un mediu securizant, iar orice intervenție din exterior poate fi explicată într-un mod directiv, ca în sensul de atac, cu care copilul se va solidariza cu celălalt părinte. Este extrem de destructiv. Este ca și când copilul se întâmplă în stat instinct. De ce e destructiv? La nivel emoțional, copilul se identifică cu alienator. Orice acțiune se întâmplă. Dacă poliția vine în fața ușii să sprijine celălalt părinte, copilul simte că poliția vine să-l aresteze pe el sau vine să-i facă ceva rău celălalt părinte. Este o identificare, cum să vă zic? Asta este sindromul Stockholm. Da, exact, da. La care efectul alienării asupra copilului este sindromul Stockholm. Eu am auzit cineva de sindromul Stockholm, da? Ați auzit vreodată de sindromul Stockholm? Cine a auzit? Perfect, este clar, înseamnă că știm. Da. Dar știți ce s-a întâmplat în 1973? În Stockholm? Știe cineva ce s-a întâmplat? De ce îi spune Stockholm? Ce ne spune București? Da, a fost o luare de ostateci. Bine le-a făcut. Și? Și am constatat după ce, ostatecii au fost eliberați, că
ostatecii respectivi depuneau mărturii în favoarea... Favorabile. Surprinzător. A fost făcut un criminal și psihiatr care a descris în 1973, în august 23-27 august, acest sindrom Stockholm în care apăsatul emoțional și psihic s-a identificat, exact cum ați spus, cu cel cu părintele. Poate mai mult un copil. Atât mai mult copil o va face. Și acum vă întreb, dar de ce la copil se întâmplă asta și la adult nu? Există, ați auzit vreodată de sindromul alienării adulților? Există și așa ceva, mai era. Dar de ce nu? Creierul copilului se poate spăla foarte ușor. Ce a spus domnul Bogdan e perfect de acord. Puteți continua. Da. Eu cumva asimilez ce se întâmplă cu copilul cu ce se întâmplă cu acei copii soldați, da? În care sunt luați de mici în stat islamic, ei sunt învățați să ucidă la 10-15 ani, sunt învățați practic pentru ei nu e toleranță mai mare decât să se pună o bombă și să se explodeze. Mă scuzați, dacă cât e mai interactiv, poate mai bine, da. puteți să întrerupe. Nu mă supăr deloc. Deci, s-a introdus termenul nou de abuzare militară. Ați auzit de așa ceva? Deci, eu conduc un detașament de copii. Știți că a început timpul Hitler. Acești copii le dau materiale să le ducă, le dau explozivi, cum ați spus, să le ducă, le dau documente să le ducă, se numește abuzare militară. Puteți continua. Ori aici, practic, este copilul adus și devine armă într-un război care nu trebuie să fie al lui. Nu de multe ori copiii sunt loviți, abuzați, deci dacă cumva copilul are legături prea puternice cu părintele alienat și nu merge alienarea din simpla spălare de creier, atunci oricând poate fi bătut, oricând pot să fie retrase anumite beneficii și copilul nu are cum să va conforma. Deci, poți dresa un câine, poți dresa un copil la fel, în același mod. Copiii ajung în mod extrem de dureros și cresc adulți foarte debalansați emoțional. Cineva din sală a văzut creierul copilului vreodată? Cineva din sală a pus mâna vreodată pe creierul copilului? 17 ani am făcut numai neurochirurgie pediatrică datorită maestrului meu, care din când în când e înjurat în presă și care s-a numit profesor doctor Constantin Asel. 17 ani numai. M-a întrebat cineva dacă mi-a fost greu. Mi-a fost foarte greu. Pentru că fără să vrei să identifici părinții care suferă imens. Și să știți că bolile neurochirurgicale ale copilului de chirurgie sunt îngrozitoare. Îngrozitoare. După cum există cancerul cerebral, nu are tratament. Nu s-a inventat tratament în cancer. Toate progrese. Este doar un fel de hai să păcălim pe Dumnezeu. Asta este. Și acum ne întoarcem la creierul copilului. Cine poate să răspundă de ce creierul copilului ați folosit un termen? Poate fi spălat. Ați făcut la dumneavoastră? Cred că da, cred că pentru că el e într-o fază de acumulare de cunoștințe. Copilul acumulează foarte multe cunoștințe, nu atât prin experiențe, ci prin ce îi se spune. Pentru el ce se spune, povestea este realitate. Nu face legătura între realitatea așa cum o percepe și realitatea cum este povestită. Deci noi avem copii la 5-6 ani care descriu cu lux de amănunte cum au fost bătuți la 2 ani de zile. Nu puteau să țină minte lucrurile astea. Nu aveau cum să țină minte. Ori totuși ei au povestit cu lux de amănunte în fața judecătorului, la curtea de apel, cum a fost bătut, dat cu capul de pereți, nu știau lucrurile astea. Dar cine are curaj să ridice mâna că a fost abuzat fizic, cum a spus domnul Bogdan? Eu am curaj să spun. Tatăl meu era ofițer, cum venea cu cafea. Era continuu supărat că nu-l ascult. Și a fost modelul meu în viață, că nu îl ascult. Deci înțelegeți. Am venit mai aproape? Poate. Cu aceasta. Eu am terminat. Continuați dumneavoastră. Important ce apare aici. Copilul este singur și nu are apărare. Deci nu are cum să se apere în fața unei persoane pe care o iubește imens, are să-i invoc pentru ea, ca că zice mama sau tatăl abuzator, ceea ce sta cu mine în prăpastie, va sări, pentru că copilul nu are apărare în fața unei persoane pe care o iubește imens. Că nu discutăm faptul că copilul nu-și iubește părintele respectiv sau părintele respectiv nu-și iubește copilul. Problema că trebuie să punem o balanță și trebuie cumva protejat copilul în fața unei iubiri bolnave. Aici chiar sunt niște copii, zicem noi, alienați, de vreo 7-8 ani de zile, luni de zile nu-și mai văd, nu mai au voie să-și vadă mama. De ce stau cu privire în pământ? Pentru că știu că dacă se vor întoarce și se vor uita la mamă, vor avea
ai contact, cum se zice, vor fi bătuți acasă. Deci așa merg, cu privirea în pământ, merg la școală, mă mai așteaptă fiecare zi în fața școlii, încearcă să vorbească cu ei și încearcă cât posibil să nu aibă niciun fel de reacție emoțională față de respectivul părinte. Pentru că sunt tot timpul din spate urmăriți de Dar scuză-mă că vă opresc. Da. Am vrut să întreb, ce înseamnă alienarea asta? Cine știe? Mulțumesc, doamnă. Puteți continua. Da. Înstrăinare. Da, o să încerc să Să rezumați, mergem la Parlament. Acolo vorbim mult și nu facem nimic. Sunt efecte pe termen lung. Asta e foarte important. Nu suntem primul stat care recunoaște alienarea. Al patrulea. Exact. Iar de ce cred că România probabil va fi primul stat care va recunoaște și în lege? Pentru că noi avem foarte multe cazuri de abuz. În alte țări, legea odată ce se dă o sentință judecătorească se respectă. Nu există ideea că vine polițistul și e jenă să intre în casă. Sau copilul zice că nu vrea și cu polițistul se uită așa timid și nu există. Da? În Germania se pune mâna, există o lege foarte clară. Copilul este luat cu o strângere. Nu înseamnă că îl bați, ci înseamnă că le iei în brațe și le-ai scos afară din casă. La noi, dacă copilul zice, stă în geam și zice, nu vreau să merg la tata, polițistul se uită timid și spune, nu vrea să, ce să fac? Cea mai bună dovadă e cazul din Norvegia. Da. Cazul Deci din legea se Norvegia. aplică. Însă, dacă legea se aplică, la noi nu se aplică. Da? Asta e marea problemă. De ce 25 nu mai intru în detalii, a zis Liviu mai departe, este o inițiativă la nivel global, sunt cel puțin 30 de state care sunt implicate în această inițiativă. Ne-am realiat și noi de anul ăsta aici doar să puteți găsi pe internet o groază de resurse. Nu e nimic inventat în România, să știți. Abuzatorii nu au gen, nu au naționalitate și nu au nivel socioeconomic. Pot fi abuzatori foarte bogați și respectiv foarte săraci. Da, deci ca să și spun, ăsta vom încerca să împărțim niște baloane în part, dacă vreme țineți cu noi, tocmai pe ideea de a face un gest simbolic privind copiii pe care mulți părinți... Dar nu o secundă. Lumea e de acord? Să o pune cineva cu baloanele? Afară de vreme. Vă mulțumesc foarte mult și îmi cer scuze dacă am mult prea mult.